Bună ziua tuturor următorilor mei de pe YouTube și celor care sunt interesați să cumpere curcani sau curci crescuți natural, care au o carne foarte gustoasă și sănătoasă în același timp. Începând în urmă cu 2 săptămâni am început să pun în vânzare curcani și curci la prețul de 35 de lei kilogramul în viu. Aceștia, după cum se vede în postările mele anterioare de pe YouTube, au fost crescuți și sunt crescuți natural, cu cereale măcinate de noi în fermă. Aici avem curcuțele care sunt separate, deoarece a început perioada de împerechere și ei, fiind foarte grei, masculii, mă refer, le produce mai multe probleme, adică foarte multe zgârieturi pe spate, pe pulpe, și de aceea am luat decizia să le separăm față de masculii pe care îi avem în dotare. Curcile au între 12 și 14 kg în viu, iar curcanii între 18 și ajung chiar și la 23-24 de kilograme în viu. Pentru cei interesați pot să mă apeleze la numărul de telefon 0723 929 938 sau pe canalul de YouTube poate să lase un coment, o întrebare, orice, noi vă răspundem cu promptitudine și cât de repede putem. După cum ați văzut în postările anterioare, curcanii nu au avut tratamente, nu au fost foarte puțin la început în primele săptămâni de viață, iar după aceea, din experiența pe care am acumulat-o în Anglia, am evitat și am refuzat să mai le dau tratamente, cum mi-au sugerat alți crescători, deoarece experiența de acolo m-a ajutat și am învățat cum să îi cresc sănătos și natural, și de aceea nu le-am administrat absolut niciun tratament în această perioadă de 7 luni, decât în primele zile de viață și în prima lună am repetat acele tratamente, iar după aceea am mers doar pe mâncare naturală, sănătoasă, măcinată la noi în microfermă. Cam asta am avut de spus. Pentru cei interesați pot să apeleze cu încredere la numărul de telefon 0723 929 938. Mulțumesc, o zi bună, spor tuturor crescătorilor de păsări!